no te jabo, te čačabo Sandra, miem, metan, okolem kadasov. Da, me te nakila musa Sandra, căci tauși, oz măi șujiu te nadolov, iabum căs jem lebne jene žerdas, ta palvălân mă zberkalš sen. Te pomoć vidjed, căci šondi berdas, i măduș, ta izduc să coșna v men. Min burđak ta je šuna, gižan kăvien, te lătjan, i šin vođa cufta spăr, să-ģi roa junam, kodlan šonut săvien, vaškerka sa căģ, i câru v nârd. Me te năsidja săviam boșta Sandra, i necăt ce te meși on ninămân, i voișuia să coșna la ten Sandra, i vâlșon dilășolam pestan vân. Ta giozlo oz, mi stăcea tăda ănei, med ghiștăm anin căclă indam cad, me loa ătnam, tesec loan cănei, i pan la mămicorcă ătu sad. Te ghișădân, mi pacin ție sota, i ovnă te nadevema să nog măd, căteșcă vâliș, radii-tăm să vota, no cučam ģuž, vešik jen ostăd. Akolăc, ta ce-am radii-tăm să nemsa, med săsta movlă, să mân sână lioc, mă jurat cu tanabu să iemsa, no tien te ce-am miră, mi ogoloc. Căci mălknam Sandra, mi odvek te dorân, so šužemăd, so lojn râd kodjeram, sta văras nog nad šibă čivnă koran, i šelam tua, no skăv zășam. Apetan tojas, ta je ģuk și sabu, medmena boștas šivja svâna tăv, te topodan se ca și târtăm cabăr, te gorăcem na torca nas jacăv, i kolja nătnat, šondi slăvocea, i vičišan namăică luntăr dic, i pasjem câvșud cabala sočas, i măd, i koimăd tadžalo džic. O măita te în vorsan roz Sandra, me šună ta es mort kvie no kuž, no te-i tăvnăr, te-i bikăv Sandra, văr gormăg, kodlân pădân vuj. Me stav să ta es peșceș lolân câla, i să mântean ola lunei voi, da koruș vermăs câșa te laň câvla, căti acetnin te stav nas voș sa doi. A doi ozlicea. Lună și lun pâriontă, i veși gun maturună și o zălâni. Amen și-mi șălăm, o ti caștăm șontă, căci tacem toriu de vermis vunnă scăni. Cors druba attai, vidjecim vođasă, i šuin te se nola ezăși girt, a mea gescă. Druguș bătea vird și în vođa petis mâică se ce-am iasăd. I taie văli lovias jituși pasă? Da, când că veși gână sieem, no tu e sălaň ce-ai ta pârjis rascan, i necăt co o zindă, co o masănem, mi dvocină, mi-an cociuhdoră, i pondam sies baiedlănă mi. A voce viștav, cora, i sielo mi-an, icet